Salutare băi și fete și bine v-am regăsit la al doilea episod al meu pe acest canal. Astăzi jucăm din nou Granny Legacy, yay! Ok. Nu știu, îmi place foarte mult acest Granny, o să facem o lungă serie cu acest joculeț. Poate încercăm și Granny Recapture, că îmi place și ăla foarte mult. Dar în momentul suntem aici pe Granny Legacy, bun. Astăzi o să încercăm să facem acest achievement cu Explosive Way, Escape with a Robot on Extreme, să scăpăm cu robotul pe extrem. Bun. Voi vedeți că le-am făcut pe astea două, Disgusting Pipe și, hai că 1-0 limba engleză, așa, și Never Seen. Păi Never Seen l-am făcut eu astăzi că făceam speedrun și nu m-a văzut niciodată Granny. Adică făceam speedrun, nu făceam speedrun. Dădeam try la speedrun, așa. Da, l-am făcut pe prima versiune, deci o să-l facem un episod complet separat, facem acest achievement pe 1.8 și cu Granny și cu Grandpa să fie mai dificil. Și la fel și cu ăsta, pe astea două o să le îmbinăm din nou, o să scăpăm cu bunicul și cu bunica pe sub pământ, pe la baba de sub pământ, pe acolo. Așa, bun. Dar în acest episod o să atacăm acest achievement, Explosive Way, Escape with the Robot on Extreme. Și o să ziceți, bă, dar tu de ce nu faci achievement-urile astea? Păi sunt foarte simple, bossul meu. Maxim aici cel mai greu achievement e, nu știu, Survive Hard, poate ăsta. Escape on hard without dying with both grandparents. Adică e foarte simplu. De asta începem după pagina a doua, după aia pagina a treia o să fie foarte greu, foarte multe episoade o să vină cu achievement-urile astea, o să vă zic. Aceste achievement-uri sunt foarte grele de făcut și poate îl facem și pe ăsta cândva, când devin eu foarte bun la joc. Ok, bun. În acest episod facem acest achievement cu robotul. Asta deja. Să filmăm? Filmăm. Bun. Așa. Am cumpărat aici pe shop, am cumpărat modul Hollow. Da. Am mai strâns eu niște bănuți. Și acum avem Hollow. Ia să vedem. Descrierea dificultății Hollow. Enemies are infinitely faster. Ok, deci 2-0 limba engleză. Foarte bine. Inamicii sunt infinit de rapizi, ok. Cannot hide in some spots anymore. Nu mai poți să te ascunzi în anumite locuri. Și înainte puteai să faci asta. More cracking floors, adică scârție mai des podeaua și mai mult. În mai multe locuri se referă aici. Other obstacles are to avoid. Da, alte obstacole adăugate în această dificultate. Ok, bun. Dăm pe extrem, extras, că scăpăm cu robotul. Deja, că vreți să scăpați cu robotul, trebuie neapărat să aveți acest buton. Gen bifat. Cum faceți asta? Păi vă duceți aici la shop și cumpărați aici. Extras option e pentru un nou escape separat. Bun. Hai să îi dăm play. Ba nu, e bine. Așa. Bun. Hai să-i dăm drumul. Vedem cum iese. Vedem cum iese din first try. Bun. Luăm asta. Deci prima oară facem shotgun-ul, băi și fete. Asta este esențial. Ok. O băgăm la sauna pe Granny. Pac. Mamă, ce greșeală fatală era să fac. Doamne ferește. Ok, Cristi, mamă, dar ce capcan a pus și ea.
Haide. Frumos. Mergem pe aici. Luăm și ultima piesă de la shotgun. Ideea e că eu știu ranul. Și o să fie mai ușor. Băgăm aici, bunica o să vină acolo. Foarte frumos. Numărul 1, perfect. Luăm manivela de la fântână. Ok. Și facem shotgun-ul. Opa. Bun. A făcut sunet, în fine, oricum nu contează. Că o împușcăm acum. Cu shotgun. Hai bunii. Hai. Mamă, dar vine greu rău asta, bă, ești nebun. Hai. Și acum avem timp 30 de secunde lejer. Încem aici. Împușcăm pe astea. Ok. Nu știu, uneori merge să o împuși decât o dată. Uneori trebuie să împuși de 2 ori ca să deschizi ușa aia. Ok. Bun. Și aici sunt niște camere. Ok. Și o chemăm pe Granny aici. Și odată ce va călca pe capcana asta, zice Poison Trap. Da, e un fel de ghețar de la, uite, moare. Da, aveți grijă că și pe voi vă afectează aia. Ok, bun. Acum lăsăm noi arma asta aici. Luăm asta de la fântână, manivela. Și încem aici la... Stai să fim sigur că o chem pe Granny aici. Să nu mă trezesc cu ea pe afară, că o să fie jale. Ok, și acum aici ne dă ciocanul. Nici mi-aduc aminte. Da. Ok. Luăm ciocanul. Dăm aici, o chemăm pe Granny. Filmăm, da? Da, filmăm, bun. Ok, și cu ciocanul acesta ce făceam noi, mă? Îl duceam sus. Ce mă enervează. Ok. Bun, și acum trebuie să facem multe chestii cu shotgun-ul ăsta. Să dăm acolo de șurubelniță, cred că. Aici să dărâmăm șurubelnița. Ce știu sigur e că trebuie să dăm acolo la mlaștina aia. La mlaștina aia, în fine. Aici. La pasăre. Știu. Trebuia. Și nu știu dacă trece și organul prin asta, bă. Bun, bine. Trebuie și acum Granny o să vină aici. Între timp noi... Ok, bine, am ajuns. Suntem în siguranță. Pușcăm pe Granny.
Și tragem acolo, aici, la... ci că la mine, acolo, aici, ok. 1-0 și limba română. Sper că am tras bine. Da, am tras bine. Tras perfect chiar. Deschidem acolo. Și vine Granny să fie înghețat. Ok. Reîncărcăm shotgun-ul. Perfect. Și cred că între ciocanul... Mamă, nu trebuia să duc ciocanul atât de departe, brodere. Mamă, ce prost sunt. Între și aici ciocanul, cred că... Da. Nu știu de ce m-a văzut, adică era înghețată. În fine. Da. Cam jale. Vino mai aici. Opa. Hai că mai umăr o dată aici. Bun. Nu-mi trebuia Mamă. M-a omorât. Mi-a pierdut la timp. Țai. Și nu trebuia bere ciocanul aici. Trebuie decât sus. Ok, nu e problemă. Ține minte de acum. E ok. Se repară, băi și fete. Se repară. Și luăm shotgun-ul. Și mergem camera noastră aici. Chemăm. Nu-mi place cum pică shotgun asta. Mamă, ce m-a speriat că m-a văzut. M-a speriat un pic. Oh, what? Mai sunt glanți? Bă. Oh, fuck. Nu e bine, băi, și fete, ce se întâmplă aici? Ce caută cutia în fin? Ok. E timpul să dăm lock-in. Hai, Granny, vino. Te așteptăm. Te așteptăm, Granny. Mamă, vine baba asta peste 100 de ani, mâncați. Uitați-vă și mamă, deci cred că ok. Mergem cu cheia asta acum. Ne ducem sus. Mai exact nicem aici. Deschidem. Bun.
Acum nu mai știu unde erau. Deci parcă ăla era. Unde era, mă? Trebuie. Uitați-mi, trebuie aici. Aici. Trebuie unde ăsta și nu mai știu unde e. Un fuse așa. Ce știu unde e însă. Ne trebuie cartea, brodere, stai așa un pic. Ne trebuie și cartea. Cartea știu unde e, actually. Bă, da. Doamne. Oh, nu m-a văzut, bă. Ia uite, mă, ce pune ea capcane. What? Mamă! Ce? S-o teleport. What? Cred că n-a fost închisă ușa. Cum, bă, bradere? Hai, bă-ți bagi joc. Hai, mă duc pe aici, mă, prin canalizare. Uiți și tu de mine? Te rog frumos? A, deci nu uiți. Ok. Mamă, fraților, deci abia acum a deschis ușa aia. Cât de înceată poate să fie. Hai, mă, dă-te. Bun. Aici și cartea. Ok, și acum ne trebuie Spider Key-ul. Și cred că ne trebuie și șurubelnița. A, gata, băi și fete, știu unde sunt itemele. Și ăla e... Da, gata, știu. Mi-am reamintit. Ok. Ce-mi sus? Nu să dea asta cheia. Repede, nu? Da, bă, cheia... Bă, ia uitați-vă și voi. Doamne. Cum nu pot să iei cheia de acolo? What? Da, băia, cum am luat cheia? Da, nu mă vede. Sunt sigur de asta. A, da, stai că trebuie shotgun. Era să mă vad acolo. Hai, mă, Green.
Pac. Dă-mi asta, mă, mai repede. Dăm șugubățul. Așa-i zicem de la șurubelnița asta de acum, șugubăț. Numărul era 1, da? Logic, că era. Ok, nu trebuie rotița aia. 1 era numărul. Acum, ia dă muzica. Așa. 1 era sau mai era 2 sau 1? Mamă, deci dacă nu era 1, trebuia să mă duc la farmacie să-mi iau lecitină. Hai, mă. Unde a plecat baba asta? Urât acum e întrebare. Nu știu, nu-mi pasă. Spune-mi, te rog, că aici era itemul ăla. Bun. Memoria nu mă înșală. Nu mai avem ce să facem cu șugubățul. Nu e baba asta, văd pe aici, momentan. Și nici nu aud în apropiere. Și cum ar fi să fie aici? Era prea așa. E acum stăm aici. Ok, uite, deja a venit. Era la lift în partea aia. Nu ai problemă, băi și fete, facem 2 drumuri. Ce contează? E ok. Nu ne cronometrează nimeni aici. Hai că revin când duc și itemul la altul. Așa. Am revenit. A plecat în dreapta. Și am profitat de această ocazie. Bun. Aici mi-e frică. Mai bine aștept. Mai bine aștept. Nu are sens să ne grăbim. N-am vrut să cobor chiar așa repede. Nu, dă-mi asta. Mamă. La fix. Ok. Repede ducem asta. Să căpăm și de capcana asta. Urâtă. Și năzdrăvană. Așa. Cum avem curent. Pentru robot de gen. Așa. Ăsta trebuie pus la robot. Ăsta trebuie pus la roboțel. Așa. Trebuie să mai încarc shotgun-ul și în rest mai avem decât sus treaba. Uite shotgun-ul. What the? Cum m-a văzut? Explicați-mi și mie. Doamne ferește. Ok. Bun. Dăm așa. Din nou.
Crește avem toate itemele alea. Oh, am uitat de... M-a rupt cucaș. M-a rupt piciorul. Băieți, eu am uitat de ceva. Băieți și fete, eu am uitat de ceva. Păi m-a rupt. Am uitat de Spider Key ăsta nesuferit. Doamne, bă. Fai. Nu te cred, man. Și ideea că mai trebuie câteva glonțe. Hai, Granny, vino. Vino să te topești. Să îngheți. Nu să te topești. Și eu sunt bun rău la fizică, da. E ok. Ăsta îl ducem sus. Dacă tu suntem aici mai în sus un pic. Shotgun-ul luăm cu noi. Ăla îl ducem așa. Shotgun-ul trebuie să-l luăm cu noi rapid. Să-l încărcăm de sus. Deci am două gloanțe sus, că unul îl folosesc. Dar nu. Nu, am trei. La Paiangan acolo nu folosește cu nimic, cred. Bă! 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 Am dat... Aoleu, bă, cât de prost sunt, bă, cât de prost sunt, bă, cât de prost sunt. Hai, Granny. Haide, Granny. Bogdan, ce poate să vină? Asta e Spider. Ce mă acolo? Doamne, bă. Eu, Doamne. Cum mi-a rămas shotgun-ul aici, lol? Mai avem vreun golț? Un golț. 2-0 limba română. Ia uite, bă, ce capcană ne sufe... Doamne. No, deci am două gloanțe acolo, mâncați, așa că mă trebuie să o omor iar. Mi-a stricat tot. Tot mi-a stricat, ești nebun. Mamă. Nu mă întrebați cum am făcut asta. Eu nu mă întrebați. What? Nu! Bă! Totul o ia razna. Episodul ăsta. Nu știu ce cu el. Cum am dat? Cum am supraviețuit acolo? What? Ok, nu mai contează, nu mai contează, nu mai contează. Nu mai contează nimic. Dă repede shotgun-ul ăsta. Da, vedeți? Și aici nici n-am apucat să vă prezint și eu aici cum trebuie. Zona. O să o vedeți imediat. Am vedea începe să vină, bă, mâncați ai gura ta. Își vine pe extraordinar de încet. Ok, avem 30 de secunde, avem 30 de secunde. Putem să facem asta în 30 de secunde. Lejer. Deci
Ce avem safe kill. Trebuie să o mai omor o dată pe Granny. Ca să pot să deschid safe queue-ul ăla. Hai, Irene. Și să încarc arma aia. Bine, nu e chiar arma, e... O să vedeți. Bă, frate. Dă-o naibii. Treabă. Ce naibii asta? Mă încărcăm cu energie de unde am deschis noi cu cheia atunci am. Și punem la robot. Mai trebuie decât ăla și gata. Cred, atât. Bă, dar mai vine... Doamne... Hai mă, hai. Bun. Trebuie să o omori și de data asta. Mai să fac. Deci urban. Mai să fac, băi și fete, ăsta e ultimul glonț. Trebuie să mă mișc super rapid aici. A pus o capcana, am auzit capcana aia. A plecat, ești nebun. Trebuie să fiu super mega rapid. Încem pe aici. Ce nu trebuia nimic, nu? Ok. Pică-mă aici, te rog. Te rog, du-te acolo. Bun. S-a dus, s-a dus. Ok. Merge. Și arată robotul. Și cum mai trebuie decât să umplu ăsta iar. Știu cum... Mamă. Ok, nu știu, e bine că am scăpat de aici, să scot un cui în saună și cam asta e GG. Bine? Nu. Nu mai vine și cam asta e. GG. GG. Cu înseamnă și cam asta e. Poți să pui tu câte capcane vrei acum. Nu te mai ajută cu nimic. Că scapă. Mă da și eu prost.
Bă, deci și eu prost, oameni buni, n-aveți. Și eu prost. Chemăm aici. Cum naibii m-a văzut? Hai, mă. Ăsta trebuie să fie win acum. Deci asta trebuie să fie win, nu mă interesează. În secundele astea următoare trebuie să scap. Dacă nu scap, m-am dus. De ce nu? Deci o băgrenie e fix acolo. Cum nu vede? Și noi au scăpat. What? Cum nu m-a văzut Granny acolo? LOL? S-a dus! Bine, bă! GG! GG, băieți și fete, GG. Bine, mă. Bun. Ia să vedem câți bani am făcut, că am mai făcut un achievement acum. A scăpat cu robotul pe extrem, ei. 6 bănuți. Mai trebuie un achievement să luăm și ultima chestie de pe shop. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă vă place Granny, putem să scrieți și în comentarii dacă mai vreți să fac episoade cu acest joculeț. Granny Legacy se numește. Eu am fost Cristi, toate cele bune, pa, pa!